Salutare lumea și bine v-am găsit la primul episod de Minecraft Single Player. După cum vedeți și în titlu, eu sunt Zitrox și să ne jucăm Minecraft. Și nu știu de ce sunt Alex, dar nu-mi pasă. Azi să ne jucăm Minecraft. Am dat și de văcuți aici. Ne-a spanat perfect. Pe bar n-am unde sunt. Deci da, băi, fraților, dacă vă place acest episod de Minecraft, uitați să apăsați butonul de like. De fapt, această serie va fi o serie, nu doar un episod. Și haideți să îi dăm drumul la zoacă. Ok, adunăm niște adunăm niște lemn așa de încheput. O să mărâm cam toate vacile. După cum vedeți, avem și muzică. Avem și muzică pe fundal. Este un playlist de la No Copyright Sound. Da, de la No Copyright Sound. Scrieți acolo NCS pe YouTube și o să vedea un de ăsta, un playlist. Și o să-l găsiți. Deci, da. Acum să facem și noi un crafting table. Pac. Facem o sabie. Ca să tăiem vacile astea. Să tăiem vacile, țură, da. Mori plus. Mori. Atât. Și tu. Atât. Pam. Și tu. Te iau așa pe la spate. Pam. Și pe tine. Pam. Oiță, mori. Bă, dacă aș mai găsi o oaie, aici, oaie, perfect. Ne-am făcut și pat. Ar fi ca oaia să nu dea lână. Bonjour. Uite încă o oaie aici. Perfecto mundo. Și pe tine o să te omor. Cum era damage ca prostul. Și cred că mi-am găsit... What? Și cred că m-am găsit deja locul de casă. Cred că o să stau pe munte ăla, că mi place munte. Îmi place să fiu muntos. Nu vă luați de mine. What? Uite încă o vacă. O să te omor și pe tine. Și încă e una. Bă, un spawn chiar ca lumea. Chiar îmi place spawnul ăsta. Spawnul ăsta. Opa, să zice că mi-a apărut ceva pe ecran. What? Cum opresc asta? Gata. Mi-a apărut ceva de la ecran, pe ecran. Facem un pickaxe ca să adunăm niște piatră. Facem aici așa o grăpiță. Să ne facem un furnal și după aia, dacă e, prăjim niște carne ca să mănânc, ca să nu mor de foame. Deci dacă vă place seria asta, nu uitați să apăsați butonul de like, așa văd și eu că mă susține și că vă place seria. Și o să puteți, cred că seria asta în fiecare zi, pentru că, e Minecraft și Minecraft-ul prinde, cică. Top. Deci, ce să vă mai zic eu. Da, și suntem în vacanță și, o să am timp să filmez. Dacă nu o să fiu plecat și sper că nu o să fiu plecat. Dacă o să fiu plecat, o să fie urât rău de tot. Dacă vedeți că am voce așa un pic mai răgușită, e ora 2 dimineața. Sau seara, sau dimineața, cum vreți să spuneți. Este un pic cam târziu. De ce? Pentru că azi n-am avut timp să filmez și filmez acum. Nu, fac decât un furnal ca să fac sabia din piatră și de-astea. Prima dată o să ne montăm un pic aici ca să fac eu rost de cărbune și de-astea. O să prăjim prima dată cu lemn astea. Nu merge? Cu de-asta preluca merge. O să mai iau lemn dacă e ceva, dar până atunci o să fac astea. O să caut niște carab. De fapt aștept un pic ca să-mi fac aia de mâncare să nu mor de foame. Pac. Ia stați așa să nu apară vreo reclamă aici. Da, exact ce ziceam. Bun, gata. Ok. Hai, frate. Bun. Mai dăm una și plec. Gata, plec. Plecăm după cărbune.
Poate găsesc cărbune imediat. Cum ar fi să găsesc? Așa de repede. Sau, nu cred că o stau aici pentru că e prea denivelat. Bine, e munte, dar... Na. Nu o să mai țin seamănă că nu mi-e frică să... De fapt, na. Uite niște oi. Acolo cred că o să aibă cărbune. Pă bune, n-are cărbune în munte? Lol. Mă duc în peștera aia sau ce-o fi acolo ca să văd. Pac! What? Lag aveam. Cărbune! Ala-i, mă. Sper că mai știu unde e cuptorul ăla. Cu crafting table-ul. A, stați așa că mă mănâncă mâna. Gata. Op. Pac și... E și fier pe aici? Nope, nu-i fier, uite niște cărbune. Mai au puțin, că am destul. Știu că nu vedeți nimica, dar... Nici eu nu prea văd. Știu că mai e cărbune acolo, dar nu mai e pentru că... Zic că mi-ajung 6 bucăți așa să împrăjesc 2 dare de carne. O să vin să explorez asta. O să vin să explorez. Fac. Acum să merg să... Au. Hai că mai am și mor. Mă duc să mi iau cărniza. Sper că pe aici era. Dacă nu... ce aici? Era după dealul ăla. Sper că e pe acolo. Uite câte peșteri. Deci e super mapa. N-am pus niciun seed, nu mi-am ales-o, nu mi-am făcut-o, nimic. Uite aici. Decât am pus anime reală. De fapt am dat create world un nume și atât. Pac. Punem și astea. Să-mi fac niște bețe. Păi facem așa, un pickaxe. Stai că stau cam aproape de monitor și nu pare bine. Un pickaxe. Un topor. Și o lopată. Și pastelea încă nu mi-am vedere. Păi... pac. O să plec de aici, nu o să stau că... Na, de fapt e ok locul, dar... Mi-ajunge asta care... S-a prăjit toată? Nu, mai era 4 bucăți. Încă una așa de plecat, de plecare și să mergem. Nu cred că o să explorez acum, că nu vreau să mor, pentru că n-am nimic, nicio armură, dar o să merg măcar până aici, așa. Da. Wow, ce mă așteptam. Full iron. Da, mă, am găsit mâncați. Uite trandafiri, o să iau unde ăsta, poate am nevoie de culoare roșie, că cine știe ce-mi vine mie până cap. Am văzut un loc fain în fața acolo. Aici nu-i nimic, bă, bune, cărbune, atâta. Uite un loc fain aici. Cam multă apă. Cam multă apă. Cam prea multă apă. What, pe bune? Biome de la de gheață. Wintern. Băi, o să fac un pat, că nu vreau să... Sper că așa se făcea. Da. Și ne culcăm. Da. Deci îmi plac la nebunie îmi plac la nebunie melodiile astea de la NCS sau NCS sau NN sau NCS. Cum vreți voi să spuneți? Eu zic că cum or fi.
Nu cred că o să stau în zăpadă, că nu prea îmi place. Așa, dacă vreau să fac o fermă, imediat îmi gheață apa, pe urât, nu-mi place. Așa. Hai să vedem ce mai pe față. Oh, uite și aici un loc fain. Dar ce loc drept? Lol. Și aici și un munte. Cred că aici o să stau, pentru că e prea șmecher. Dar ce să verific și OBS-ul. E ok. Da, OBS-ul e ok. Bă, stai că nu m-am uitat că nu te-am filmat. 10 minute, e ok. 11 de fapt. Uite și aici și un munte. Să mă axez aici? De fapt, uite și aici aș putea. Dar aici e mult mai drept și locul mult mai mare. Deci o să mă axez aici. Bun, perfect. O să pun patul. Furnalul. Crafting-ul. Dacă vă întrebați de ce am lăsat loc aici, o să mai pun un furnal. Și aici am lăsat ca să pun chesturile. Așa. Bun, o să pun în chestul ăsta mic astea. O să pun astea la prăjit. Pac să se facă. Pac. What? Parcă aruncasem astea. Lol. O să mai tai niște pămi. Bă, da, eu n-am pun pe aici, acum am văzut. Am aici. Dar câțiva. Asta e că sunt lângă împie, lol. Pac, 360 no scope. De fapt, 360 no scope. Dacă mă întrebați de ce nu prea vorbesc și sunt așa, mole ieșit obosit, ieșit târziu. Nu mă gândeam la ceva. What? Am uitat să vorbesc. Eu dacă vă place seria asta de Minecraft, nu uitați să apăsați butonul de like. What? Ce fac asta aici? O să vă omor, măi. O să vă omor, măi. Gata, v-am omorât, măi. Bă, eu zic că am tăiat destul. Și o... am zis că e ceva de... What? O să-i drept aici, lor. Cred că a căzut de sus. What? Dacă vă întrebați de ce fac așa, nu mai știu unde mi-e casa. De fapt, casa, locul ăla unde mi-am pus eu alea. What? What the fuck, îți porci? Nu se omoră. O să mă învârt în cerc, o să găsesc. Gata, știu, e în față. Uite, când am sărit pe munte, sau nu, am sărit? Nu mai țin minte. Da, știu unde e. Iză. În față? Pe aici, da, pe aici. Eu. Da, gata, știu. Fix după acest mini ideal. Și aci. Am spus eu, măi. Eu nu mă rătăcesc, măi. Sper. Nu des. Mai facem așa. Gj. Spunem lângă o floare așa. Filmat 15 minute.
Habar n-am, nu mai știu ce să fac. Sunt așa, n-am nicio idee în cap. E târziu. Opa. Bă, băieți, cred că eu vă las aici, am filmat 15 minute. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Zitrox și ne vedem data viitoare, vă pup.